Și bine ați venit pe Cririz, totul despre camioane și nebuniile șoferilor. Astăzi, conducere de iarnă, conducere prudentă. Suntem pe o națională. Avem minus 2 grade afară. Drumul parțial curățat. Ce vreau să vă spun? Suntem în iarnă adevărată. Deci simptomele sunt clare: ninge și iar ninge. Conducem prudent. Folosim tot ce ne stă în putință să păstrăm aderența și ne deplasăm la clienți. Ce vreau să vă spun? Nu ne impacientăm prea mult deocamdată. Nu avem circulație, deci se circulă lejer. Dimineața, în schimb, și seara sunt foarte multe accidente, sunt foarte multe drumuri blocate. Deci prudență și iar prudență, de 3 ori. Asemenea vreme să ieși în trafic cu probleme, fără baterie, e deplorabil, deci rămâi pe undeva, e clar. Ne vom apropia de un sens giratoriu. Deci frână de motor din timp, frână de pedală, mai cobor o treaptă, frână de motor de la distanță mare, ați văzut? Deci nu mă apropii de sensul giratoriu 90, nu. Deci, frână de motor, frână de motor, frână de serviciu. Și ajung să, indiferent ce am pe sensul giratoriu, trebuie să fiu capabil să opresc. Deci asta este noțiunea. Încet pe curbe, încet pe intrările de autostradă. Deci ponderație și moderație. Putem accelera și simțim camionul cât de bine stă, să nu începe să patineze. Dar ținând cont de ceea ce avem jos, deocamdată e ok.
Dar trebuie să fiți atenți tot timpul care este compoziția solului. Pe ce sol vă aflați. Aici au dat deja, au dat și basare, au reușit să topească. Deci chiar dacă sunt minus 2 grade, este totuși asfalt de sus. Camionul stă impecabil, niciun fel de emoție. Deci 90 în blat. Am arătat cum se transferă greutatea de pe axa motrice. Deci eu am făcut un transfer de greutate și am și ridicat-o. O să încerc să vă arăt, da? Deci am să scot camera. Și vedeți, avem display-ul în care avem (16,6 tone pe tot camionul și pe axa motrice sunt 11 tone. Cele două semne îmi indică că ultima osie, semnele galbene, da, oranj, îmi indică că ultima os este ridicată și am un transfer de greutate pe axa motrice. De aceea am reușit eu să am acolo aproape 11 tone acum. 11 tone. Încercați să fiți prudenți, se circulă, deci noi cu camioanele circulăm, mai puțin autoturismele care, dacă nu au tracțiune integrală, se descurcă cam greu, e adevărat. Dar noi camioanele iarna stăm foarte bine, stăm foarte, foarte bine. Acestea fiind spuse, vă urez o zi bună și nu uitați totul despre camioane și nebunile șoferilor doar pe Criris. Ciao!